rupt ceva și trebuia să peste ceva, da? Da, este. Bă, arăți puța la oameni, mă. Nu-ți rușine. N-are că somnorosul ăsta. Ei, bă, somnoros mic. V-am promis că facem un clip cu pisici. Cu pisica, adică nu pisica. Am mai avut o surioară, adică două surioare, una a murit și una a plecat de acasă. Și Maxa, la fel, a plecat de acasă. Adică am mâncat o travă de la vecini, că vecinii nu adoră nimic să facă vecinii de aici. Adică au oi, au capre. Scuzați dacă vă uitați aici. Așa. Noi suntem la, cum se cheamă, nu mai țin minte cum se cheamă localitate. Thomas! Își pară puța de față cu voi. Bine, dacă vreți să facem un clip în care o să vă prezint găinele sau porcii, să facem câte like-uri să facem noi? Hai să facem peste 20 de like-uri sau peste 10, da? Peste 10 like-uri sau peste 5. Da, hai. Vă pupă Tom. El e cum asum și nu are chef să facă live. Adică să facă live, să facă videoclipuri, nu live. Da. Mai târziu o să vină mătușa și o să fac și un clip cu ea. Așa că, pa!